filmez, da. Uite-l aici lângă noi. Ce faci, mă? Bă, muie, mă. Vezi din partea asta altă. Uite-l. S-a dus încolo. Ba nu, e aici. Aici lângă noi. Vai de mine. Uite, și acolo biciclist. Uite, atacă. Iară. Băi, vere, incredibil. Nu, nu. Poate sar dracu pe mașină. Aveți grijă că vine! Măi. Bă, hai să luăm noi pe om, că nu putem așa.